Alexandra, am avut aceste informații, nu știm dacă se verifică sau nu, dacă sunt reale sau nu, dar am luat declarația unei martoare care a acceptat, repet, să și vină la detectorul de minciuni. Dar avem informații incredibile și despre Luiza. O femeie susține că ar fi văzut-o pe fata de 18 ani în sudul Italiei, nu foarte departe de Napoli. Atenție! Urmează și de data aceasta informații cu un puternic impact emoțional. Fetele nu sunt moarte, să nu se mai insiste pe această treabă. Fetele sunt luate. Eu am văzut-o pe Luiza, deci Luiza sigur nu e moartă și ea a spus că Alexandra e cu ea. A zis că Alexandra este cu ea, a zis de acea probă de sânge că a fost luată sau tăiată din piciorul ei sau Alexandrei, nu am înțeles. Și că pe noi cine ne-a scos din țară și a zis Fisa. Unde ați văzut-o pe Luiza? Am ieșit de la muncă, lucrez într-un magazin și am pauză. În Scauri. Este, să spunem așa, un mic orășel între Napoli și Roma. Acum cât timp vorbim? Cred că în începutul lui septembrie, nu mi-am dat seama, nu urmărisem cazul. Acest bar are 3 trepte. Probabil și-a dat seama că sunt român, că nu înțeleg. Mi-a zis help me, dar nu am apucat să-i răspund nimic pentru că acest băiat imediat a fost în spatele ei. Ce băiat? Este un băiat, să spunem, 1,60 m, 1,65 m. La început, recunosc, eu am avut impresia că este de romă, dar el nu înțelegea română, pentru că Luiza a vorbit cu mine în română, el nu și-a dat seama de nimic. El în spatele ei, imediat, a pus piciorul pe prima treaptă și s-a uitat direct la mine. Are un caracter foarte agresiv, se vede că este periculos. Este un băiat închis la culoare, cu păr burnet și un pic grăsuț. Și m-a întrebat de unde sunt, pentru că a văzut că am rămas cu privirea la Luiza. În ce limbă? Și eu în engleză m-a întrebat. Și i-am spus, sunt din Turcia, i-am zis, de ce? Și nimic, a zis, let's go. I-a spus să intre în bar. Ei a luat un suc și el nu și-a luat nimic. El în timpul ăsta s-a opus la o masă, el s-a pus cu spatele la mine, iar ea era pe cealaltă parte, se uita la mine. Nu am apucat să-i fac poză pentru că nu mi-am dat seama, recunosc. Și apoi el avea niște căști wireless. Luiza se uita la mine și a început să vorbească. Eu am crezut că vorbește la telefon sau ceva. Și vorbea foarte rar și mi-a zis, știu că ești româncă. Ăsta nu mă aude, nu este atent. Și a început să vorbească. Ce? Suntem, zice, fată, eu sunt Luiza. Și vorbea foarte rar, deci vă repet. Și eu nu mi-am dat seama care e Luiza. Nu o cunoșteam. Este simplă la față, nu este cum o difuzați dumneavoastră. Este simplă, are părul subomoplat, mai scurt și simplă, foarte. Nu mi-am dat seama. Și zice, e și Alexandra cu mine. Și în timpul ăsta, în dreapta, la